Salutare tuturor! Asta arată skin ca un videoclip scurt. Arată skincare, nu skincare, arată cealaltă rival pe toate alea. După să la postez, cred că mâine îl pun în orar. Dar abia suntem la început. La ăsta, la Asus, nu știu cum se cheamă. Am toate astea. Nu, dar doar vă arăceam constant. Am astea și astea, finisher și cram. La bow am ăsta, cram, finisher. La ăsta am așa. La ăsta așa. La ăsta așa. La ăsta așa. Cred că le-am luat tot la fel, la toate armele același rap. Dar la finisher și ala nu. Nu uita să-mi pun de ăsta aici. Vreau să-mi cumpăr skin-ul ăsta, dar da, acum nu o să am timp. Cine are de asta să-mi dea gift? Asta. Sau chiar minigun sau asta, legendarele. Abia am asta. Asta. Cred că sunt toate la fel la același punct. Asta pamul ăsta e cu skin, adică cu nu știu. Deci cine mă rog? Nu știu, stai. Și skin-ul ăsta. Tu ai tras bani? Cum faci asta? După vlogul ăsta o să-l postez, o să-l editez. Stai să-l editez. Și după o oră o să pun un short tocmai. Am băgat acum, Robert, și șpa, o să vă las cu cipi ceapa.